Este un exemplu de viață. După ce a ajuns într-un scaun cu rotile, un tânăr de 20 de ani continuă să facă sport de performanță. Ștefan Roșca este campion al Republicii Moldova la box. Acum băiatul practică haltere și spune că vrea să reprezinte țara la competiții internaționale. Sportivul a reușit să doboare un record european, iar visul lui este să participe la Jocurile Paraolimpice din 2012. Acum 3 ani, Ștefan Roșca a vrut să salveze viața unui cocostârc, dar a fost electrocutat și și-a pierdut ambele picioare. Nenorocirea nu l-a făcut însă să renunțe la sport. El are o singură dorință, să facă în continuare sport de performanță. Pentru asta el are nevoie de ajutor financiar. Premierul Vlad Filat a decis să îl ofere. Pentru fiecare sportiv, ca să ajungă această olimpiadă, este nevoie de alimentație corectă, de antrenamente, de cantonamente, cât mai multe, de competiții, cât mai multe pentru perfecționarea. Eu o să fiu alături de el, nu doar pentru ca să ajungă la Olimpiadă, dar pentru ca și după Olimpiadă să-și continue activitatea.